Deja, iată, după ce am făcut un tip de înmulțire, trecem la un alt tip de înmulțire care la bază are tot două familii, dar diferența este un pic altfel, deci se face un pic mai diferit, fără foițe. Avantajul lui este că obții o cantitate de miere foarte bună și, bineînțeles, previroirea. Ce avem nevoie? Deci, în primul rând, avem nevoie de două familii de albine care se află cam de aceeași putere. Iată așa, ușor mai puternic aceasta. Unde vom căuta măcilii și jumătate din puiet vor fi introduse în această ladă goală și cealaltă jumătate va fi mutată pe o altă locație în stupină. Ca să nu facem confuzii, iată rândul unde am lucrat adineaori, în partea din față. Acum suntem pe rândul din partea din spate, unde vom face această lucrare cu mutarea celor două familii într-o ladă, bineînțeles fără regine. Reginele sunt mutate. Vom vedea cum vor arăta după mutare. Deci aceasta e lada goală. Iată, după ce am efectuat lucrarea cu găsirea reginelor, măcilor în aceste două lăzi care vi le-am prezentat, jumătate din albină am trecut-o în această ladă care a trezut-o goală adineori. Aici avem aproximativ jumătate din familiile de bază care își păstrează reginele. Ele vor fi mutate pe altă locație, iar în mijlocul lor, ca să înțelegeți, între cele două va fi așezată această nouă formată colonie care nu are regină, dar dispune de toată albina cu legătoare de la cei doi, plus puiet. Și bineînțeles va devine familie cu legătoare, roi cu legător se numește el. Vom vedea când se vor împerechea regina. Până atunci mutăm pe altă locație cele două lăși și am terminat cu prevenirea răirii. Numai bine!